Până la sfârșitul lunii, parcul Pitești din Slatina va fi complet modernizat, anunță autoritățile. Până acum au fost reparate sau înlocuite băncuțele și coșurile de gunoi și au fost reamenajate spațiile verzi. De câteva zile a fost montat și locul de joacă nou și bine echipat. Leagăne, topogane, căluți, balansoare, toate au fost montate recent în noul loc de joacă de pe strada Pitești, amenajat de primăria Slatina, așa că toți copiii sunt așteptați măcar pentru câteva ore la joacă în aer liber. Reprezentanții municipalității anunță că pe lângă acest spațiu de joacă vor mai fi montate și alte echipamente de recreere. Acesta este unul din obiectivele pe care le-am anunțat de la început că va fi realizat aici, respectiv un parc, un loc de joacă ce nu a mai existat pe raza acestui parc. Urmează ca în perioada imediat următoare, mai exact până la finele acestei luni, tot în acest perimetru, în acest parc, să fie amplasate două mese de tenis, de ping-pong, antivandalism. Problema accesului dinspre bulevardul Nicolae Titulescu a fost rezolvată prin amplasarea unei pasarele sigure, dar și spectaculoase. Ar mai fi depus în funcțiune toaletele publice de care era atâta nevoie în acest loc. Se vor încheia și lucrările de amenajare a unei toalete publice care se află la intrarea în acest părculeț. Toate acestea împreună cu noua intrare care a fost realizată aici dinspre bulevardul Nicolae Titulescu au fost toate realizate pentru ca cetățenii să poată folosi acest parc la capacitate maximă. Dezvoltare urbană Slatina, societatea din subordinea Consiliului Local, realizează aceste lucrări de modernizare. Întreaga lucrare a fost realizată de firma ce a fost înființată la începutul anului în subordinea Consiliului Local, Dezvoltare Urbană Slatina. Lucrarea a fost realizată în regie proprie de firma din subordinea primăriei Slatina, prin urmare vorbim aici despre fonduri de la buget local. Tot cu angajații proprii și din fonduri de la bugetul local, firma care se ocupă de spațiile verzi și locurile de joacă, amenajează un parc nou peste drum de complexul Vacanța.